Păi ce mă, că te zici oricum ca să faci jos. Ia stai, stai așa. Bine, mergi la femeie. Mergi sau nu? De ce? Durează? Mamă, mi-a rău putea vrea să vin aici. Dă-mi și mie de ce nu mergi. Nu vreau. De ce nu vrei? Au, să uite și ea. Ce să uite, mă? Dacă mă și facem am ce treabă. Nu mă face jur te pune nepoțel tău. Să moară nepoțelul meu dacă mergi la femeie. Păi ce ai zis, mă, că mergi la femeie, n-ai zis că moară nepoțelul tău că mergi la femeie și n-ai și nu vrei să mergi? Nu vreau. Păi de ce? Zici de ce? Că nu vreau. Păi de ce nu vrei? Zici și mie. Îmi zici de ce? Îmi zici de ce? Că nu vreau. Păi de ce nu-ți faci? A, mă, Eugenie, mă. Dai și tu o bucă. Nu vreau, hai de să mergi. Vină, mă, stai aici. Uite-le pe alea acolo, vină alea. Vin, mă, alea, stai așa. Vină, mă, spune. Mă, mă lași. Să moară, mă, așa, să mă lași. Nu vină cu așa, mă. Nu vină cu alea acolo. Nu vreau. Ce mă faci ăsta? Ce mă că stric, bă, ești bulangiu. Stai, mă, așa să mergem încolo. Vină cu așa. Stai, mă, bă. Stai, mă, că ne vede poliția după aia și nu crede că ne pasă. Coi, cum să nu vrei să mergi la femei, să moară familia mea, dar nu... Nu, n-avem. Nu,